Elena, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi vă propunem o investigație pe o temă interesantă. Sper să vă placă tuturor. Bine, Elena, dacă ești pregătită, ia poziția cea mai comodă și relaxează-te. Eu te voi însoți pe parcursul acestei sesiuni. Glasul meu îți insuflă încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze. Din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu, 4. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. 2. Nimic nu te mai deranjează. Și 1. Ești relaxată total. Ești detașată total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Bine. Mhm. Bine. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maxima posibilă. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu noțiunea de Bitcoin. 1, 2, 3. Monedă virtuală. Așa mi-apare. Traducere. Bitcoin. Monedă virtuală. Atât văd. Cuvântul.
Care este... Trans- Transformarea uh, mm, plății lor într-un sistem informatic controlat de o inteligență artificială, ca și dorință în spatele acestei proceduri puse în scenă, să zic. Ideea este că are, nu prea prinde, nu prinde prea mult. S-a plecat de la o idee în sensul cum a prins jocurile de noroc față de conștiința colectivă. Poate așa prinde și treaba asta cu monedă virtuală, în sensul că este mai ușor de controlat un venit, o sursă sau un plan financiar dintr-un sistem digitalizat decât o monedă fizică. Uh, Era vorba că s-au gândit pe viitor ca chipurile să nu se mai facă spălări de bani. Doar că nu, conștiința colectivă nu primește uh, ceva ce nu este palpabil când este vorba de finanțe, de bani. Nu, nu acceptă. S-a făcut o întreagă reclamă cu tot felul de scenarii introduse, holografice, în conștiința colectivă, cât de benefic ar fi să nu ai griji, să totul se ocupă doar un computer, dar și dacă, cum să spun, și dacă mintea umană la nivel colectiv a gândit în sensul majoritar, nu minoritar, și dacă mâine nu mai există partea de care susține internetul, uh, ce se face, unde mai sunt banii, că dispar, se pot șterge. Pe motivul că în subconștientul colectiv omul are o frică. Uite că frica asta a fost de bun augur pentru că este de sustenabilitate și de protecție și de, cum să spun, este frica de a trăi, frica nivelului de trai, știi? Sursa de venit, că nu ai încredere în sistemul virtual, deoarece se pot șterge rapid și dispărea. Asta se observă. Care este prima imagine sau simbol care îți apare atunci când rostesc cuvântul Bitcoin? O monedă și acel ochelar, cum îi zice, la care măsori, al masonului, cu vârfurile în jos. Mhm. Îmi scap, mereu îmi scap.
Ăsta e simbol. Mhm. Compas. Compasul cu vârfurile în jos. Și deci, știi, sunt două forme de compas. Unul e care se intersectează așa. Din ce, Asta se vede. care este legătura Bitcoinului cu acest simbol? Mai mult cu partea evreiască, dar nu neapărat văd că sunt o altă specie reptiliană de culoare albă care îi văd că își pun tot felul de chestii pe cap. Ei- Ăștia sunt pe partea finanțelor introduși, cum să zic, nu introduși, infiltrați și îi regăsești și în juridic și în deci finance, juridică și politică, dar sunt o rasă mică numeric care vor cumva să atragă, dar spune că sunt aceiași, doar că e altă subspecie, să atragă, cum să zic, o altă fațetă, să te atragă. Legătura este în semnul lor. Ăsta este în semnul lor, ca și simbolistică. Tot rasă reptiloidă sunt și aici. Nu contează culoarea. Controlul mai puternic și la nivel subtil. Ca și cum să nu scapi. Pentru că puterea în lume o deține bani, resursele. Poți controla oamenii prin partea financiară. Ideea ce văd eu, cea mai mare greșeală acum mi apare a omenirii este că așteaptă ca alții să dețină puterea, nu că așteaptă. Au dat control altora asupra lor. Și este o greșeală din istorie. A da voie să fii controlat la nivel global. Bine, accesează la 3 momentul în care a apărut pentru prima dată ideea de Bitcoin în planul subtil sau energetic al umanității. 1, 2, 3. Vine așa o informație acum 10 ani, dar parcă ar fi fost cumva o idee și cu 30 de ani, în sensul de modificare, se percepe cuvântul strângerea lațului, a pungii și observ imagini gen populația și să strângă cât mai mult, să extragă uh, ceea ce nu deții sau nu e palpabil și este ascuns, nu poți controla. Este ca la ideea crezi în ceva care nu-l vezi.
dar nici nu îl stăpânești. Ideea asta o văd în speță pusă mai mult ca și proiect care ia amploare acum 10 ani. Da, acum 10 ani. Și mm, este un băiat, din ce văd, dintr-o universitate americană, cu ochelari așa, care face un fel de proiect și îl prezintă ca și caz de studiu per viitor. Dacă cel care a înființat Facebook-ul, ăsta e băiat, și dacă totul bine, se duce și prezintă în universitate, că Facebook-ul era deja, și spune dacă transmutăm totul în online, ceea ce se pare că în prezent deja este, adică să-ți cumperi totul din online, să poți muta și băncile, el vorbește la nivel de monetării, uh, într-un sistem virtual, bine, cum prezintă el, foarte bine pus la punct, controlat de o mașinărie, o inteligență artificială care nu scapă nimic de sub control și ajută la stoparea spălărilor de bani în lume. Să se înceapă cu proiecte mici, începând cu ideea care se vedea de shopping online, să vadă cum prinde la nivel de conștiințe, uh, și apoi ușor, ușor, în funcție de cum vor crește per viitor aceste sisteme de cumpărături, cum suntem noi, că de necesități ale noastre, din mutarea în fizic în online, este uh, posibil să se bată o monedă virtuală care ți arată un coș acolo virtual, totul este pus ca și proiect, în care tu îți vezi uh, finanțele cât ai în cont, dar practic fizic niciodată. Și în spatele acestui sistem se pot face multe altele și vorbim de cumpărare de armament nuclear, susținerea unor proiecte din spate și văd și aici are finanțare tot arabă, schimb. Deci în spatele acestui scenariu, tot ei vor spăla bani, adică ei vor să spună că controlează cei mafiile care spară bani la nivel mic, dar să controleze și să spele ei bani la nivel mare. Să aibă, să dețină controlul chipurile asupra celor care sunt în diverse bandă, mafie, genul ăsta, trafic de armament și de stupefiante și de alte chestii, cum sunt multe personaje în lume multe nu numeric, care au o identitate, două, trei, false, nu plătesc impozite, dar au ajuns la un statut financiar foarte puternic și este un fel de game. Sunt niște gameri în realitatea de zi cu zi, nu în online. Iar
aici când se pune în scenă se speculează că chipurile să țină sub control astfel de cazuri. Dar, de fapt, ideea care se vinde este doar pentru macro, pentru populație, că în spate să dețină monopolul absolut, că dacă prinde ideea de vor deține un monopol absolut digitalizat. Un singur computer care deține controlul. Bine, vin din spate alte state care nu ar fi de acord. Nu toată lumea prinde. Cel puțin, uite, un stat care nu se bagă și nu e de acord, Mexicul. Și multe țări care nu prinde chestia asta. Nu. Nici partea asta arabă de Israel, Iran, Irak, nici ăștia nu prind ideea. O prind țările europene, Rusia nu prinde ideea, nu-i place. Din China ar prinde ideea, este relativă și Japonia mai puțin. Restul de țări mai slab economic nu. Știe, cu plus și minus, a fost o vâlvătaie, dar începe să... A rămas în stand-by, nu a prins încă un contur. Dar este, cum să zic, virusul e împânzit la nivel mental. Care a fost intenția profundă inițială din spatele apariției Bitcoin-ului? Controlul asupra resurselor. Nevoia să dețină controlul a absolut orice. Să ți se dea cu țărita. Să ajungi un fel la nivel global, un fel de cobai, nu cobai, un fel de sclav în propriul sistem, la un nivel mult mai puternic. Pe, pe doar de necesitatea de a trăi. Uh, Sunt fel și fel de proiecte care au fost puse în scenă, ca scenarii, îngrădirea cât mai multă, reducerea populației care nu adoptă impunerea lor. Adică nu faci parte dintr-un sistem digitalizat în care ai parte de mâncare, deci totul nu mai ai tu control la nimic. Asta este ideea, controlul. Tu nu mai ai control persoană fizică la absolut nimic. În viitor, ca și scenariu ce au făcut ei, doar să ți se dea ca cum era pe vremea comunismului, ca porție per persoană. Și se percepe un gard, iar cei care nu sunt și nu intră în acesta vor, cum să zic, sunt dincolo de gard, în, neavând nicio altfel de resursă. Și mai mult în speță pe urbanism, pe zonele urbane, unde este populație foarte densă, unde controlul este la nivel digitalizat extins, pentru că marile companii doar sunt dependente de digitalizare. Controlul până la ajunge și CAR s-a implementat în multe state, chiar și China și Danemarca și Olanda, acel chip introdus, tu să nu mai deții controlul asupra uh, ceea ce ai muncit. Deține statul, guvernul sau o inteligență artificială controlul asupra ta, asupra existenței tale. Adică, într-un sistem virtual, tu trăiești, să spunem, atât cât vrea sistemul. În momentul în care nu mai corespunzi, ești șters. Totodată, ce se face ca și joc în online. Ai văzut, sunt personaje virtuale, trăiești acolo într-un sistem, cât vrea sistemul, după aia îți dă delete. Te-a șters.
Nu mai există. Cam așa se dorește per viitor. Care a Doar că fost, mm, frica umană de supraviețuire e mai puternică decât programele lor. care au fost condițiile favorabile pentru declanșarea lansării Bitcoinului în societate? Sunt personaje fictive, îmi vine să spun, care au fost răspândite prin lume, care tot ce ai văzut în media este fake, totul este trucat, nici măcar acei oameni nu au fost real, sunt imagini trucate. Iar până a prins ideea, se observă în anumite state, gen cum am precizat, Danemarca, Olanda și văd și un pic prin Suedia, partea asta a Europei, China, care ei au început foarte puternic să dețină controlul asupra populației prin digitalizare. Scopul este tot controlul de reducerea populației. Și adică reducerea într-un nu vor pieri în mod natural. Nu mai ai acces la resurse de a trăi. Dar nu este totul să pui mâine în scenă, este perioadă lungă, ca și proiect în viitor, să spunem, că asta se vrea. Ai spus câte ceva, dar totuși o să mai repet, o dau o întrebare mai concretă. Ce entitate, grup sau conștiință se află în spatele creației originale a Bitcoinului? Zeta, sistem Android, deci inteligența artificială și uh, această subspecie de reptiloizi care își apără teritoriul de, să spunem noi, cei care vin umanoizi din federații, confederații, etc. și vor să-i eradicheze, le restrângă, își marchează teritoriul, se impun prin forță, prin orice mijloace. Și atunci există o colaborare între această specie reptiloidă cu andromedanii, care dețin un control la nivel mental și nu dețin un control, au o putere mentală mai mare decât reptiloizii, să zicem. Este un fel de alianță. La 3 îți vine toată informația cu figura cunoscută sub numele de Satoshi Nakamoto 1, 2, 3. Eu nu văd fizic, corp uman fizic. Zici că seamănă cu un crocodil, cu mânuțe mici așa. În niște haine în corpul ăla, are capul ăla așa ca de crocodil. Așa e și îndesat și mic, are și coadă. Este cineva real? Eu văd în metafizic care are Mhm, haine în mhm, fizic. mhm. Ai vorbit adineori despre cineva care este legat cu Facebook-ul, care a prezentat un proiect și A vândut un patent, vreau să spun.
Care este legătura dintre el și Satoshi Nakamoto? Moneda, care de acolo este inteligența artificială, să spunem, de acolo este sistemul de control. Cel care a pus bazele și a vândut, ca să spunem, și europenilor și Americii și altor state care au cumpărat, de aici s-a vândut. Este, nu este o legătură între el și acest personaj, pentru că personal nu se cunosc. Este o... Acest băiat a vândut o idee unor personalități dintr-o universitate. El și-a luat partea, a prins, a fost contactat, a prins la ceilalți, a fost contactat apoi de către cei din partea sistemului bancar. Cam așa, cum să zic, să prezinte sau să dezvolte mai mult ideea. Între cei din sistemul bancar din America și cu acest personaj este o legătură. Deci vezi cum e legătura indirectă, nu e directă. Acest personaj spune că are doar Are, avatarul, are uh, avatarul, da. dar pe cine reprezintă în metafizic? Pe dacă e reptilă, e doar un pion, Mhm. nu este un creier. Și totuși este legătură între sistemul bancar, sistemul monetar internațional și Bitcoin. Da, evident, da. Este o formă de trecere dintr-o... Este o dorință proiect Mhm. pusă în scenă. Ce simți despre viitorul Bitcoinului? La 3. 1, 2, 3. Nu e ce simt eu. Sunt foarte multe relativități care sunt și acum deschise în prezent. Este doar, deci nu e ce simt eu, deoarece majoritarul este ce se modifică. Conștiința umană, nivelul de conștientizare, în prezent și în viitor relativ apropiat, nu se modifică, nu ia amploare, cu toate că se forțează foarte mult și se pompează această idee. Doar că frica de supraviețuire, de a nu controla partea ta de finanțe, pentru că are legătură cu frica, încă deține, încă nu lasă să ia ăștia controlul asupra tot. Și nu toate țările sunt adepte a acestui sistem la nivel global. Deci totul în prezent este o relativitate, doar că este stagnantă ideea lor, nu ia amploare, pentru că frica e mai puternică ca prostia care o propagă,
Deci nu pot spune ce simt, ci este vorba de ceea ce conștiința colectivă uh, decidem în dreptul fiecăruia dintre ei. Se va transforma sau va fi înlocuit de o altă formă de valoare? Repet, sunt variabile care apar în momentul când pui întrebarea, care sunt linii deschise. Depinde doar de conștiința colectivă. Nu este o linie din punctul A în punctul B. Sunt mai multe linii. Poate fi, poate nu fi. În prezent, din punctul A în punctul B, linia prezentă, nu. Dar sunt variabile deschise. Dependență de rezultatele. Conștiinței colective. Presiunea se pune din metafizic de către entități, de o inteligență artificială în conștiința umană, dar ceea ce susține încă de a nu lua amploare este frica de supraviețuire, ceea ce este de bun augur în cazul de față. Ce rol are Bitcoinul în procesul de trezire sau eliberare financiară a umanității? În funcție de, cum să spun, presiunea negativă îi face pe mulți dintre cum să spun, să se pună la adăpost sau să se protejeze. Pentru că percepția și simțurile sunt de ceva instabil, teamă, nesiguranță. Deci are, să spunem, o parte, dar e legătură cu supraviețuirea, nu cu trezirea conștiinței în general. Și totuși, procesul de producere a Bitcoinului sau mining-ul, ce este? Ce vezi la nivel metafizic? Nu apare nimic în sensul de ceva viabil, uh, ci ceva ce poate dispărea chiar mâine. Ceva ce poate deveni un colaps, ceva ce poate însemna o resetare la nivel global dacă cade tot sistemul, să spunem, informațional. Cam asta se percepe. Nu reprezintă stabilitate, ci mai mult instabilitate. Deconectările de energie electrică sunt și ele o cauză Da, da, da. care este metoda de propagare a acestei monede virtuale? Prin reclame și holograme fals create. Prin media, adică sistemul online, acele reclame cum că îți arată oameni fericiți, dar de fapt este trucaj, nu e nimic real. Cât de ușoară îți va fi viața, lasă-te în mâinile lor, că tu nu mai faci nimic. Ești precum găina care ți se aruncă în, în țarc bobițe. Substratul ăsta ar fi de perceput și de înțeles
că devenim ca niște găinuțe care așteptăm bobițe. Dacă ne lăsăm, să spunem, ca și nivel de conștientizare. Ei îți împachetează totul ca ați vinde, să spunem, într-o lumină foarte frumoasă, cum tu nu mai faci nimic. Totul este și tu doar ești la un click distanță și atât. Deci să accepti cumva a fi cât mai mult controlat și îngrădit, dar împachetat, cum îi place minții, sub un aspect și cuvinte care te atrag, te captează. Dar de desubt este exact devenind găinuțe în țar care mâncăm bobițe aruncate de alții. Ce, Și peri- vei depinde de supraviețuire doar de ei. ce pericole mai sau influențe întunecate ascunse în spatele sistemului blockchain mai sunt? Păi dacă e de pe supraviețuire, cred că asta este cea mai puternică. Că dacă ți se taie tot, deci cel mai periculos lucru care se ascunde, este că viața ta este dependentă de un sistem care în momentul când sistemul decide stop, joc, nu mai trăiești, nu vei mai trăi. Deci mai puternic de atât și mai malefic nu cred că este. Este o legătură dintre Bitcoin, politică, economie. Bitcoin, economie și politică, invers. Politica este susținută de finanțe. Ei sunt dependenți de finanțe, că ei nu fac practic nu produc, nu sunt producători, sunt doar influenceri. Sistemul politic sunt doar niște influenceri. Prin idei și concepte personale sau gândiri de grup. Pun în scenă scenarii care sunt, cum să spun, construite după o gândire proprie. Legile sunt făcute în speță din gândiri personale, cum să spun, luat în calcul și părerile celorlalți care sunt tot din sistemul politic și apoi uh, puse deja aprobate, necerând aprobarea publicului, publicului, oameni, nicăieri, în prezent. În ceea ce se observă în modernismul nostru, comparativ că trecerea de la comunism la modernism și în comunism era același sistem, legea nu cerea părerea poporului, să spunem, cerea uh, pusă în aplicație de către o mână de oameni. În istorie, când nu era monopol, nu era politică, să spunem. Eu spun mult în istorie, nu acum 40 de ani sau 60 sau 100. Nici măcar acum 100. Se cerea, să spunem, cât de cât o părere din câte un reprezentant al poporului, să spunem, dar care reprezenta într-un mod real, nu cum este în prezent. În prezent este doar praf în ochi populației. Politicul este dependent de financiar, pentru că ei sunt doar influenceri care au nevoie de finanțe. Ce influențează prețul Bitcoinului
Sau cine influențează? Un, un dispozitiv, văd, un computer. Dacă e inteligența artificială, îți dai seama. În funcție de valorile la bursă în general, copiază și modifică. Bine, Elena. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Îți ridici frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 5. Ești aici și acum. Elena, îți mulțumesc pentru participarea ta Plăcere. la această investigație. Da. Tendința este să ne controleze total. Și Bitcoin este un instrument pentru asta. Cred că cu toții conștientizăm faptul ăsta și o să luăm careva decizii fiecare pentru el. Bine, îți mulțumesc mult și mulțumesc tuturor care ne privesc. Ne luăm rămas bun de la toți. La revedere, numai bine. La revedere. Pa! Pa, pa.